Seria Timpul ca aliat, capitolul Relațiile care regenerează, episodul 7, Relațiile din compromis. Când rămâi, dar te pierzi. Nu toate relațiile toxice sunt dramatice. Unele sunt liniștite, nu te lovesc, nu te insultă, nu te abandonează brusc. Doar te micșorează, puțin câte puțin. Relațiile din compromis nu încep cu suferință, încep cu adaptare. Nu e chiar atât de grav, poți să tolerezi. Nu vreau să stric, o să fie mai bine. Și încet încep să ajustezi tonul, dorințele, standardele, limitele, adevărul tău. Nu pentru că ești slab, ci pentru că vrei să păstrezi. Dar există o diferență între ajustare și autoanulare. Compromisul sănătos păstrează identitatea. Compromisul repetat o dizolvă. Într-o relație din compromis nu spui tot ce simți, nu ceri tot ce ai nevoie, nu te arăți întru totul, nu pui toate limitele. Pentru că ți-e teamă de conflict, de pierdere, de singurătate, de a o lua de la capăt. Adevărul greu este acesta. Rămâi nu pentru că este iubire profundă, ci pentru că este familiar, pentru că ai investit timp, pentru că ai construit o poveste, pentru că ai spus tuturor, pentru că ți-ai imaginat viitorul. Dar o relație în care trebuie să te reduci constant nu este stabilitate, este supraviețuire. Relațiile din compromis sunt cele în care accepti lipsa de reciprocitate. Ignori lipsa de implicare, minimizezi lipsa de respect, tolerezi ambiguitatea și îți spui că e maturitate. Dar maturitatea nu înseamnă să suporți orice. Înseamnă să știi când compromisul devine pierdere de sine. Conștientizarea vine în tăcere, când te surprinzi obosit, când te surprinzi mai mic, când te surprinzi explicând constant comportamentele celuilalt, când te surprinzi sperând mai mult decât trăind. Și apoi vine întrebarea esențială. Dacă aș rămâne așa încă 5 ani, cine aș deveni? Aceasta este claritate. Ieșirea din compromis nu este explozivă, este lucidă. Nu pleci din furie, pleci din coerență. Nu pleci pentru a pedepsi, pleci pentru a te proteja. Ieșirea matură înseamnă să recunoști că ai tolerat prea mult, să-ți asumi partea ta, să închizi fără demonizare, să pleci fără ură. Pentru că relațiile din compromis nu sunt doar vina celuilalt, sunt și frica ta, și atașamentul tău, și speranța ta, și lipsa ta de claritate. Dar când vezi, nu mai poți să nu vezi. Și din acel punct, rămânerea devine alegere conștientă, nu automatism. Relațiile care regenerează nu cer să te pierzi, nu cer să taci, nu cer să te reduci. Ele te susțin în întregime. Și până nu experimentezi asta, compromisurile pot părea normale. Dar după ce experimentezi stabilitatea reală, compromisurile repetate devin insuportabile. Acesta este pragul. Nu este despre dramă, este despre demnitate, nu este despre perfecțiune, este despre integritate. Relațiile din compromis te învață ceva esențial, că iubirea fără respect de sine nu regenerează, consumă. Și când înveți asta, începi să alegi diferit. Nu mai alegi intensitate, alegi stabilitate. Nu mai alegi familiarul, alegi sănătosul. Și aici începe cu adevărat regenerarea relațională.